Salutare! Iată-ne din nou pe Dunăre, la o partidă de pescuit la feeder. Astăzi pescuiesc la metod feeder cu pop-up-uri. Vreau să vă spun că pescuiesc cu aceleași feedere. Primul din dreapta, un diamant alb de 3,90. Cel din mijloc, un tot diamant alb de 3,60. Și cel din stânga e un basic puțin mai vechi, un băț foarte bun, care mi-a plăcut mie cel mai mult dintre toate. Ce să vă zic, bețele sunt foarte bune. Sunt niște bețe rigide, așa cum îmi place mie, pe placul meu. Pescuiesc cu metoduri de 100 de grame pe fiecare băț. Pop-up-urile sunt pe primul băț de căpșună, pescuiesc cu căpșună, mijloc cu usturoi, iar la coșuleț cu cel din stânga a intrat numai pește mărunt, adică pește mărunt, plătică, morunaș, batcă, carați nu mi-a intrat de nicio culoare pe vierme. Am luat niște carași frumoși la pop-up, carași săriți de jumătate de kilogram, chiar 600-700 de grame. Trăsăturile sunt unele vizibile, chiar puternice. De rândul trecut când am fost, a fost ceva mai slabe trăsăturile, chiar agresive sunt câte unele astăzi. Ce să vă zic, apa este una crescută, foarte mare. Ia uitați, nici nu mai pot să mai lansez, am aici un mal în spate care mă încurcă puțin. Dar ce să facem, suntem pe Dunăre și trebuie să ne adaptăm. Nu avem ce să facem. E frumos, o vreme superbă, cu soare, vântul nu bate deloc. Trăsăturile s-au rărit de când a început să crească apa, dar așteptăm în continuare. Sper să surprind o trăsătură ca să vedeți și dumneavoastră. Ca să vedeți. Sau un cara să-l aduc la cameră ca să puteți vedea. Nada e una de culoare galbenă. Nu-i dau niciun nume, că nu vreau să fac reclamă. Eu nu vin la pescuit ca să fac reclamă nimănui, nici la pop-up-uri, oaftere sau nadă, sau cu ce mai pescuiește pescarul. Eu nu vin la Dunăre ca să pescuiesc făcând reclame. Avem și o trăsătură în direct. L-am ratat. Da, l-am ratat. Astea sunt metodurile. Nu știu la ce firmă o fi. Glumesc și eu. Firma o știu bine, dar nu vreau să fac reclamă. Pop-up-urile sunt așa, de 1 mm. Haideți să facem și o lansare. Peștele încă e în așteptare. Până acum a tras foarte bine și acum văd că nu... Nenea Carasu nu mai vrea să mai colaboreze cu noi. Dar să-l așteptăm.
Sper să revenim cu o trăsătură. Se pare că avem un peștișor. Hai să vedem dacă îl putem scoate. Este mare, dar am agățat bățul celălalt. Scuzați în spatele, dar nu... Condițiile nu sunt așa de bune. Poziția nu este una bună de pescuit. Un caras nu chiar mare, este un cărășel unul frumos. Să nu-l mâniem pe Dumnezeu, sunt frumoși și carașii ăștia. Hop. Haideți să-l punem la juvenic. Sper să mai aducem unul. Sau chiar mai mulți. Revenim cu următoarea trăsătură. N-am putut să vă arăt trăsătura, nu... Am fost cam departe de telefon și n-am putut să mai ajung la telefon. Am ajuns târziu. Sper să vă arăt pe următoarea. Haideți să vă arăt unde mă cocoțez eu ca să lansez. Prin cauciuc, plin cu nisip. Haideți să vedeți. Haideți ca să mai luăm câte unul și revenim. Iată și o trăsătură. Sper să se vadă. Trăsăturile sunt foarte frumoase. Haideți să mergem să vedem dacă putem să-l și scoatem. Nu e mare, e el mai nervos. Așa. A, da, e un caras frumos. Nu... Prima dată m-am gândit că e unul mai micuț și mai nervos, dar chiar este un caras frumos.
Ăștia sunt carașii după care am venit. O talie foarte frumoasă. Sper ca să mai prindem ceva carași așa de frumoși carași. Ia uitați-vă și dumneavoastră cât de frumos este acest caras. Și au fost și alții frumoși și dar mai de dimineață. Este un caras care se apropie de 800 de grame 1 kg. Foarte frumos caras. Mergem să-l punem acolo la păstrat, la juvenil. Uitați ce colorit are, ce culoare frumoasă. Nu poți cuprinde într-o mână. Atât de frumoși sunt carași. Au fost și mai mici, într-adevăr, dar nu-i rețin, îi eliberez. Nu știu cât de bine s-a văzut trăsătura, dar carasul ăsta chiar a avut o trăsătură frumoasă. Haideți să vedem dacă mai surprindem vreunul pe cameră sau vreo trăsătură. Așa arată metodul nostru. Încărcat cu nadă de culoare galben, maroniu. Și acesta este pop-up-ul de orange. Am schimbat. Jonglăm cu pop-up-urile, vedem pe care mănâncă. Că niciodată ca pescar să nu te aștepți vreodată că îți mănâncă pe aceeași momeală. Trebuie să lucrezi mereu cu pop-up-urile, adică să pescuiești un timp cu un pop-up, după care trebuie să le schimbi, ca să vezi pe ce arome trage sau culori. Haideți să lansăm, să vedem ce mai aducem la cârlig. Haideți că poate mai aducem tot așa un caras frumos. Sau să vedem o trăsătură frumoasă. Cel puțin să avem trăsătură. Să vedem cât de frumoasă e. Rămâneți aproape. Sigur vom mai avea trăsături. Iată, avem o trăsătură. Nu știu dacă se observă pe bățul din dreapta. Nu mai vrea să mai tragă. Da, n-a fost o trăsătură. Ia uite, că tot mai e acolo, parcă. Mai da așa câte un cioc. Da. Trage foarte anemic. Trăsătura asta foarte, foarte anemic. Haideți să vedem dacă totuși o mai fi acolo peștișorul nostru. Un peștișor, dar e unul mic. Un peștișor, un caras, dar e mic. Acesta a tras foarte încet. Nu a avut trăsătură. Sunt carași de talia acestuia, dar sunt mult mai nervoși ca el. El a fost ceva mai cu minte. Îl punem la păstrare.
relansăm și revenim cu următoarea trăsătură. Sau eventual cu un nou caraz mai frumos. E posibil ca să rămân fără baterie la telefon. Nu prea m-am încărcat telefonul bine când am plecat de acasă. Și de asta vreau să vă arăt și peștii. Nu suntem la jumătatea partidei de pescuit. Suntem undeva la 3 ore de pescuit. 3 ore și un pic. Vreau să vă arăt peștii, că este posibil ca să rămân fără baterie la telefon și nu vreau ca să vă las așa. Haideți să vedem pești. Să vi arăt că e posibil să rămân fără baterie și până de seara nu cred că pot filma în continuare. Vi arăt un pic, după care îi pun la loc. Uitați, dragi prieteni, o groază de pește am prins. E posibil să fie vreun 20-25 de kilograme de pește. Vernicul ăsta plin cu pește. Ia uitați ce carași frumoși. Haideți că revenim să-i pun la loc.